furnizăm servicii de un fel special, și anume servicii de sănătate, așa încât noi credem în, cum să spun eu, viziunea medicală la managementul unui asemenea spital. Nu spun asta fiindcă sunt doctor. Aș putea fi, știu eu, cred, acuzat că sunt subiectiv. O spun fiindcă știu că e adevărat. Asta este, cred eu, plusul acestui spital, că a fost construit de la prima cărămidă și până la acoperiș cu un plan precis. Deci știam exact cum trebuie să arate și la ce e bună fiecare cameră. N-aș vrea să fie catalogată ca lipsă de modestie, că aia nu-i de tolerat. Dar sigur că vorbești cu o anumită mândrie după ce cumva ai o carieră de atâția zeci de ani în spate, în instituții de referință, în sistemul românesc. Deci nu e așa că toată medicina românească trebuie să o aruncăm la gunoi și nu-i bun nimic și nu. Trebuie să ne străduim să cultivăm ce e bun și să ne întrebăm ce punem noi în loc la fiecare moment și fiecare generație. Un set de valori este constant, indiferent de epocă istorică, indiferent de regimuri politice sau ce mai doriți dumneavoastră. Este un set de valori care nu pot fi modificate și acelea sunt omenie, empatie față de pacient, respect pentru cel aflat în suferință. Nu pot sublinia de ajuns. Respect pentru cel aflat în suferință și, sigur, dacă știu un pic mai mult decât alții, nu fiindcă ești mai deștept, ci fiindcă ți s-au întâmplat mai multe în viață, este de preferat să îi înveți și pe ceilalți. Mă mângâi cu gândul că cele ce le-am spus le-am reușit fie măcar parțial. Sigur că da. Adică mulți dintre colegii din spital mi-au fost rezidenți în vremea specializărilor, mulți dintre ei sunt formați la Cluj, cred că vreo câțiva chiar și studenți mi-au fost. Sigur, îți dorești să aduci un pic de plus valoare la locul în care vii să lucrezi și, cum să spun eu, când am venit aici nu eram neapărat în căutarea unui loc de muncă, să ne înțelegem. Puteam lucra liniștit în Institutul Oncologic Cluj încă 5 ani pe lângă ea, vreo 3-7 pe care lucrasem deja, deci nu era nicio problemă, dar cumva am dorit și o provocare și cred că, știți cum e, oricare instituție pe care o servești are etape diferite de dezvoltare istorică și acolo la Cluj lucrurile, fiind o instituție atât de mare, lucrurile cumva merg de la sine, adică o nouă generație de lideri a ajuns la conducerea institutului dinăuntru instituției, ceea ce e un lucru extraordinar. Știu ei foarte bine ce au de făcut acolo, dar aici cred că era nevoie de un pic de stabilitate pe care cineva din afară să o aducă și nu neapărat că sunt o sumă de lucruri pe care colegii de-ai mei mai tineri efectiv la fiecare pacient, probabil că le știu mai bine decât mine. Că depinde cât practici, în ce zonă ești specializat și mai departe. Nimeni nu știe toate odată. Dar, cum să spun, o viziune asupra planului de dezvoltare unui asemenea spital, clar că am adus. Pentru că ai viziune când ai mai trecut prin locul ăla cândva. Sper să vă spun că este în pas cu tendințele de la vremea aceea, cum este și acum. Sper să vă spun că numărul de oameni pe care i-a ajutat și ajută de-a lungul timpului să fie tot mai mare, deci să fie mai relevant în serviciul comunității. Interesant exercițiul nostru de imaginație. O să revin la sfârșit. De fapt, eu l-am propus cu un anumit scop și îl pun la sfârșit. Aș vrea să cred că își prețuiește oamenii dinăuntru, fiecare după munca depusă și după meritele lui, și aș mai vrea să cred că o să asistăm la cifre de vindecare mult peste cele 65% cât evocam mai la începutul discuției noastre și care să se apropie vertiginos de, știu eu, 70-80%. Dar dacă cu ceva v-am rămas în minte din cele ce am vorbit până acum,
înseamnă că de fapt o să fiu prezent la întâlnirea de peste 20 de ani. Ca un serviciu, ca un spital care oferă servicii, ele sunt de calitate. Sunt chiar servicii de calitate. Nu este nimic fără educație. Cu cât înțelegem mai repede lucrul ăsta, cu atâta România are șansa să se... să evolueze mai bine și mai repede. Pierderea resursei de muncă a unei țări, în mod categoric, este cel mai puternic factor care o condamnă la subdezvoltare. Deci asta că nu contează numărul oamenilor, vă rog să vedeți exemplu chinez, care vă va contrazice pe loc. Acum, societatea găsește cât toată mijloace mai bune, mai rapide de a progresa, e ciclic. Societatea ca și indivizii care o compun.